la un nou episod de Minecraft Multiplayer. Și înainte de asta, aș aprecia foarte tare dacă ați apăsat butonul like ca să strângem cât mai multe. Și hai să dăm drumul. De data aceasta suntem pe serverul play.multiplay.ro, că n-am mai fost de foarte mult timp pe el. Bine, nici n-am mai jucat Minecraft. Dar parcă asta nu mi-amintesc să... What? Când am intrat eu pe server, adică înainte, barca asta era ruptă. Adică îi lipsea blocul de aici. Acum e întreagă. What the fuck? Era ruptă. What? Ok. Să jucăm Skywars. Mamă, chiar s-a făcut update. Că nu era așa când intrai pe Skywars. Auto-join dăm, ca să nu mai stăm să căutăm pe aici. Mi-a dat timp, dar cu cine? Cu nimeni. Ce fel de team e ăsta? Ce fel de team e ăsta? Nu spune că joc singur, dacă... Nu... Bă, joc singur, ești nebun. Dar mai poate să intre cineva. Adică dacă sunt singur, mai poate să intre cineva. Dar ce armură am luat și eu. Vai de capul meu. Și arc. Pleacă, bă! Bă! Pune bunilor! Bă, dar eu am blocuri. Am TNT-uri. Foai de capul meu. Băiete, ți-ai căutat-o. Hai, mă. Dacă vii. Dacă vii, pun lavă pe astea. Hai, mă, hai, încearcă să vii. Hai, fraiere. Hai, fraiere, că dau. Dau. Ce? Da, lavă. Aha, ce fraier. Ha, ha, ha. Fraierul. Fraierul, mătii, pleacă de aici. Pleacă, mă. Pleacă. Pleacă. What? Nu, nu, nu. Am căzut ca fraierul. Nu. De capul meu. Da, a fost amuzant. Ia, vreau să mă teleportez la ăla să văd ce face. Cum râde el de mine. Ia. Nu, nu e ăsta. Uite, ăsta e. Doamne fere. Stai. Nu, e ăsta de aici. Sau nu. What? Habar n-am care-i. Uite-l. Ăsta de aici. Cred că zice what the fuck. Dar oricum nu i-am lăsat nimica prin chesturi. Auto-join iar. Și ne-a dat cu cineva. Stai, mă. Matei șeful. Matei șeful. Ok, dacă zici tu că ești șef și boss de boss, te cred. Hai să stăm amândoi așa. Eu și prietenul meu, Matei șef. Eu cu prietenul meu, bossul. Hai, mă, nu începe. Dar sunt doar eu cu ăsta. Bă, atunci intru pe altul, fraierilor. Că să îmi dai admin. Eu? Asta e că... Ok, dacă nu vrea să intre nimeni, eu voi ieși. Îl vom lăsa pe ăla singur acolo, sper să nu se supere. Și eu dau... Ce? Pe bune? Iar cu ăsta? Hai, mă, că au intrat băieții. Denis
Denis numai pe camp. What? Nici nu pot să citesc numele. Ce cu numele ăla, frate? Ce faci? Ce faci? Mă plimb și eu așa ca tine. Mă duc în peșteră. Bă, nu te mai plimba, bă! Cârpă! Numai cârpă găsesc. Cârpă. Hack! Intră și Matei șeful. What? Hack. Uite pe Matei. Vrea să iasă de tot, cred. Bă, nu ieși, te rog. Ok, ieși dacă vrei. Păi de ce mă dă singur? Că când dă autojoin ar trebui să... Am câștigat de 7 ori, ești nebun? Vreau team. Mie nu-mi place să joc singur, că nu mă pricep. Denis, ăla are hack. Pe mine m-a omorât ăla care a zis că Denis nu știu cum are hack. Eu cred că celălalt are hack. A intrat cineva. Cum îl cheamă? Îl cheamă Aed H98. Da. Nu prea place mapa asta. E așa goală, nu prea ai unde să te duci. Ha, mă, că au intrat băieții. Eu cu prietenul meu. Ok, gata, începe. Ok, să lăsăm prostia. Să ne concentrăm. Mă duc pe chestul ăla, că acolo sunt numai lucruri bune. Sper să nu vină unul la noi cu hack. Le iau repede toate astea. Stai. Bă, hai mă! Nu mai pot. Gata. M-a rămas ceva aici? Da. Bă, am și eu blocuri. Ia, pune tu blocurile toate. Apasă Ctrl și C și Q. Nu merge. What? Mi-a zis să apăs Ctrl și Q amândouă data, dar nu se întâmplă. Ăsta are hack. L-ați văzut și voi. Uite-l. Nu fă doar poza. Când e sus cu fly. Și-am fly? Cred că când e cineva sus cu fly, pot să-l dau jos, dar nu sunt sigur cum. Și pun-l pe forum. What? Bă, unde te duci? Că sunt și eu aici, în spatele tău. Îl are fly sau? Uite cum zboară băiatul. Ia. Vreau și eu să zbor, dar mi-au bani, cred.
Bă, what? Unde s-a dus ăla? My friends? Unde te-ai dus, my friend? What? Presupun că s-a dus pe aici și a luat chestul ăsta. Ok. Mi-a rămas scutul în mână, bag. Uite-l pe prietenul meu. What? Credeam că a ieșit și m-am speriat. Bă! Hehehe, ca să nu mai ieși tu. Stai acolo. Să nu mai ieși tu. Ha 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 ha. Fly. No! Și eu am rămas blocat aici. No! Bă, ai luat totul. Eu am doar un chestplate de cârpă amărât. Bă. Dă-mi și mie ceva. Dă-mi și mie ceva. Unde e? What? Să-ți dau. Bă! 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 Te omor eu acum! Bă, de țigan ce e! Bă! Bă! Nu mai câștigăm meciul. Bă! Prostu! Să las stup și eu. Ne, mă. Și o să-l omoare și pe ăla. Ha-ha! Răzbunare! Eu l-am astupat pe ăla acolo. Toți joacă cu hack. Ăla, nu spune că ăla a câștigat. Dacă a câștigat, că a zis ăla GG în chat, care am jucat în data anterioară. Nu spune că a câștigat, că mor. Mor. Pune filmarea pe forum și dă-i bani. What? Eu citesc ce scriu ăștia în chat. Da, mă concentrez acum. Ok, mă concentrez. Bă, cine trage? Blocuri și lemne. Pun sabia ei. Ia uite-l, ia uite-l, hai! Hai mă, coboară! M-am astupat de fricos ce sunt. Ok. Cred că sunt bine. Ok. Spargem aici. Haide, l-am văzut. Ia uite-l. Ia uite-l, mă. Ia uite-l, mă.
pleacă... Bă, ia uite ce hack! Voi ați văzut ce hack? Dădea de la atât de mare distanță în prostul ăla în mine. Bă, ce hack! Ce hacker! Fai de capul meu. Nu mai zic nimic. Bum, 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 bum. Hai mă odată! Ok, atunci vom da confirm. Vom da aici, vom da confirm. După aia vom juca Skygint. Ia. Nu spune că nu-i nimeni. Bă, ce zi nenorocoasă. Fai de capul meu. Bă, măcar cineva să fie. Sky PvP. Mă, s-a făcut update că era seară. Nu se făcea niciodată dimineață, era doar seară. Parcă aș mai aduc aminte, nu? Ok. Hai să ne batem cu cineva. Hai să ne batem cu ăsta. Fugi! Hack de fly. Nu de aici! Fraiere! Am arc! S-a aruncat și ăla după mine. Nu! De ce? De ce? De ce? De ce? Trebuie să fie viața atât de lungă și de grea. Sun. Nu, n-am bani. Stai, mi-am luat Iron Sword. N-am bani și măcar de sabie normală. Bă, că nu-mi spune... Bă, undița mi-e scumpă decât mărul OP. What the fuck? Bă! Mărul OP e mai bun. Toate astea costă 500. Bravo, frate. Boom! Hai să-i batem pe ăștia. Ca să-i doară acolo unde să-i doară. Ia uite-l, bă, pe fraier. Bă, fraiere, cum ai scăpat? Sper că nu m-a văzut nimeni. Că trebuie să fug. Nu spune că mă bate ăsta. Nu! M-a bătut ăla, ești nebun! Și-a văzut ce căcat de armură avea pe el. Cum, bă? Eu n-am putut să dau pe el. Hai să tragem pe aici. Nu, gata, gata. Gata, acum sunt serios. Mă duc acolo ca un băiat adevărat. Băiat adevărat. Hai mă, cine vrea să se bată cu mine? Ok, dacă nu vrea nimeni. O să mă ascund aici ca fricosul. Și o să aștept să vină cineva. Nu! Nu, what? Bă, eu credeam că aveam arcul în mână. Bă, ce mă asta? Că nu mă mai joc. Asasin. De ce? Am dat pe creativ. Pilot creativ. What? Să dau pe aici. Ce trebuie să fac eu? Ok, nu-mi pasă, nu-mi pasă, nu-mi pasă. Ender PvP. Că am armură și de toate. Ar trebui să-mi schimb armura.
Hai mă, cine... Hai. What, ăla are fire aspect, pleacă bă cu fire aspect-ul. What, am dat cu ender pearl-uri, de ce nu m-a teleportat? Bă. Ce bug? Eu am dat cu ender pearl și nu m-a teleportat. Ăla are atât? N-are cum. What? Bă, cum are ăla atâta? Ești nebun? Oh my god. Bă, de unde mi-au și eu? Nu lapis lazuli vreau. Pleacă, mă. Vreau să-mi iau de ăla care îl pui pe jos și poți să-ți faci sabia mai bună. Bă, unde-i, mă? Pot să folosesc ăsta. Tare. Ce asta? Teamul peste 3 player este ok. Doi mă! Fire respect, fuck! Ender start. Da, avem deja armură. Ender start. Ok. Nu de aici! What? Bă, lasă-mă, bă, în pace. Lasă-mă, frate, în pace și tu. Ha. Fraierilor. Doamne ferește. Ha. Fraierilor. Ha. Oh my god, ce bine că nu m-a nimerit. Pleacă, fraiere. Nu, mamă, ce fraier. Ce fraieri. Nu! Ce faci, fraiere? Ce vrei să faci tu? Unde crezi că ești? Ha, ce fraieri. Ia, ce fraieri. Ha. Mamă, ce război. Să-mi iau săgeata înapoi. Și. Hai, mă. Bă, dar nu pot să-i nimeresc, că ăștia toți se mișcă. No, mă, de... What? Bă, nu-mi spune! Doamne, ce fraieri! Ha. Nu vroiam! What? Cum? Vreau să dau în ei! Ăsta a fost lag. Uite, asta cauzează lag-ul. Hai mă!
Na de aici, fraiere! Fraiere! Hai mă, că vă aștept! Fugi! Fraiere! Fraiere! Hai mă! Bim! Nu, vreau să trag în ea. Ce crede mă ăsta că face? What? Lag o vieții. Ce dă ăsta mă? Fly. What? Bă, stai de-n mine. Mă, tu m-ai enervat. Bă, m-ai enervat. M-ai enervat. M-ați enervat! Bum! Ce da, mă? Hai repede. What? Mă bate ăsta! Dă-i că nu știu unde dau. Dă-i în asta, dă-i. Nu, am murit. Fuck. Mi-am pierdut casca. Nu. Hai să mi-o recuperez. Dă casca încoace. Asta, mă, că nu la crafting, mă. Aici. După aia băgăm astea. Și după aia punem așa. Hai, mă. Gata. Și așa. Și hai să-i vedem pe băieți. Hai mă băieți, mă. Fire aspect-ul, mătii. Eu am arc cu foc. Era să zic în engleză. Arc cu fire. I have a arc. I have a fire. Arc cu fire. Ha, ce fraier. Ha. Hai, mă, nu vă mai chinuiți. Bă, băieților, haideți, prindeți-mă. Ok, cred că vom pune capăt acestui minunat episod de Minecraft Multiplayer. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să apăsați butonul de like cu voi a fost Răzvan și noi ne vom revedea data viitoare.